în covea nu se scula, fața blândă e fălă. Barba albă și pieptână, la icoane se închină, pe fereastră el căta și ama se spăimântă. Dragii mei, cocon iubiți, lăsați somnul, vă treziți, armele vi le gătiți, că pe noi n-am conjurat, pașa cel neîmpăcat. E nicer cu tunuri mari, ce-ți par ziduri cât de tari. Adevăr e că ai gândit până nu fi matilit să desparți a ta domnie de a noastră împărăție. Că de mult ce ești avut, bani de aur ai bătut, fără-ți fi de mine teamă, fără bun rău la domnie, Dumnezeu singur o știe. De-am fost mare pe pământ, ca de-acum de vezi ce sunt. Constantine, Brâncovene, dă-ți milă de copii și de vrei ca să mai fi, lasă legea creștinească și te dă în legea turcească. Facă Dumnezeu ce-o vrea, chiar pe toți te nască ea. Sultanul din Foișor, de te semn la Ivrohor, doi gealați venea curând, săbiile fluturând, și spre loc dacă mergeau, din cocon își alegeau, pe cel mare și frumos, și-l puneau pe scaun jos, și când spada repezea, capul iutei reteza, în covea unde ofta. Doamne, fie voia ta! Gealați iarăși mergeau și din doi își alegeau, pe cel gingaș mijlociu, cu părnete și gâlbiu, și pe scaun îl puneau, și capul îi reteza, când coveanul creopta și din suflet cuvânta. Doamne!
patru fii tu ai avut, din ei trei ți-ai pierdut, numai unul ți-a rămas, cu zile de vrei să-l las. Lasă legea creștinească și te dă și pe blândul copilaș, dragul tatii fecioraș, la pământ îl arunca și zilele îi ridica, în covea îngreofta și cu lacrimi cuvânta. Doamne, fie voia ta! Apoi el se întuneca, inima îi se despica, pe copii se arunca, îi bocea, îi sărăta și turbând apoi striga. Alelei, tâlhari păgâni, alei voi feciori de câini, patru fii eu am avut, pe toți patru i-ați pierdut. Dar ar Domnul Dumnezeu să fie pe gândul meu să vă ștergeți spre pământ cum se șterg norii de vânt. Să n-aveți loc de îngropat nici copii de sărutat. Turcii crunți s-au țărau și pe dânsul tăvărau și zilele ridicau.